Salutare lume, eu sunt Flori și fac o ediție de Minecraft 1.6.1. Așa, single player, lumea mea. Așa se construiește terenul. Eu văd cum e, eu am rămas aici. Așa, e zi. O să vă arăt două trucuri. Am îmblânzit lupul și acum e cățelușul meu. Yay! Jucăușule, nu, să nu-mi rănești căluții. Îți trag osul ăsta peste cap. Așa, așa l-am numit, jucăușul. Pentru că lupii îmblânziși sunt jucăuși. Așa, seeds. Așa, wet. Așa, o să-i dau o doză de 6. Hai să creștem un căluț. Ta-da! Jucăușule! Game mode 0. Doar așa merge. Așa. Game mode 1. Inventar. Seeds dispare. Osul de asemenea. Oul de asemenea. Saddle. Avem nevoie de saddle. Așa. Lead. Și un fence. Așa. Punem două fensuri. Unul sub altul. Lead. Așa. Am trebuit să-i mai dau. Așa, 5, 6. Îi dăm o doză de 6. Game mode 0. Așa. Aștept să-mi apară că l-am îmblânzit. Așa. Acum încă o dată și tot nu. Gata, l-am îmblânzit. Hai mai mișcă-te. Plimbărețule, îți dau oșa și armură de diamant. Ehe. Și acum hai să ne facem o grădină. A, ce nașpa. Game mode 1. Așa. Avem nevoie de un hoe. Dispar dirt. Sheet of fence. LED rămâi. Ăsta e de bătaie. Cafteală. Așa. Water. Apă. Seeds. Hai să pun una de fiecare. Așa.
Fac asta prin click dreapta. Măi, ce faci aici, jucăușule? Și am făcut o grădină. Hai aici, măi. Măi, câine, vii? Bun băiat. Hai. Aici, cuțu. Bun băiat, bun băiat. Pf, aici. Aici, băiete. Haide, mă, câine. Măi, lupușor, lupișor. Să închidem ușa ca să nu plece. Glas avem nevoie. Iar astea le scoatem. Nu, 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 nu. Nu, nu, nu. Asta va fi... Așa. Asta va fi camera cățelușului. Redstone... Nu, nu, nu. Oh. Cap de creeper. Ăsta îl bag la colecție. În cameră. Un chest și un sen. Dogru. Bun. Aici e camera lui jucăuș. Hai să punem așa. Păi, jucăușule, cum ai ajuns aici? Cum ai ajuns aici, măicuțulică? Cum a ajuns cățelul ăla aici? A, ce-mi pasă? Măcar e cățelul meu. O casă plină de capete de creeper! Semnul dispare, capul de ăla, punem ender chest în care o să-mi țin eu astea. Să scot cufărul ender și să iau săbii.